Salut! Sunt Andreea Pruneanu, trainer Cupio. Bine te-am regăsit la un nou curs în cadrul Beauty School by Cupio. Cursul de astăzi va cuprinde 3 lecții: cum să folosim tipsurile reutilizabile cu Apex de 50%, cum să întărim unghiile naturale folosind pudra acrilică și în ultima lecție vom vorbi despre gelurile ce nu conțin hem. În lecția de astăzi, folosirea tipsurilor reutilizabile cu Apex de 50%, îți voi arăta cum să realizezi o manicură într-un timp record. În ultima perioadă, tipsurile reutilizabile au devenit tot mai populare datorită ușurinței cu care putem realiza extensii sau chiar și unghii full, fie pe lungimi scurte, fie pe lungimi mari, fără a mai folosi un șablon. Ele sunt confecționate dintr-un plastic flexibil, ce ne permite refolosirea lor și se găsesc în mai multe forme, având caracteristici diferite în funcție de tehnica pe care ne dorim să o abordăm. Pentru lecția de astăzi am ales să lucrez cu tipsurile reutilizabile full cu Apex de 50%, care sunt potrivite pentru formele de salon, astfel obținând o formă cât mai naturală. Vom începe cu pregătirea unghiei. Vom face o pregătire standard. Pilesc ușor bordul liber. Nu scurtez unghia la 0 pentru că voi avea nevoie de o oarecare lungime atunci când montez tipsul, pentru că mă va ajuta în momentul în care pilesc pe dedesubt să nu îmi refuleze materialul în eponichium. Folosesc pila Pinks de 100 pe 150 și cu partea fină voi lua luciul unghiei naturale. Folosesc mișcări de la stânga la dreapta până când unghia devine complet mată. Trec la stilizarea cuticulei. Pentru început o voi împinge, pentru că eu am o cuticulă foarte subțire și sensibilă, folosesc pățul de portocal. Verific să fie desprinsă dintr-un capăt până în celălalt și trec mai departe la curățarea cu freza electrică. Okay. Folosesc bitul Flame 152, mai întâi de la dreapta spre stânga. Freza este setată pe forward. Curăț și faldurile cu burtica frezei. Opresc freza, schimb sensul de rotație pe rewind și continui stilizarea cuticulei, de data aceasta din partea stângă spre partea dreaptă. Desprăfuiesc bine și voi tăia cuticula folosind forfecuța Pro 21 Evo. Voi trece mai departe la soluțiile de pregătire. Voi începe cu Nail Fresh, pe care îl aplic pe toată placa unghială. Îl las să se usuce până când unghia devine ușor mată și albicioasă, după care voi trece mai departe la Nail Bonder, primerul fără acid. Pe acesta îl aplic în strat subțire pe toată suprafața unghiei, fără ca să ating pielea. Mai departe trec la stratul de aderență, pentru care voi folosi Ultra Strong Base Gel. Îl aplic în strat subțirel pe toată suprafața unghiei, bineînțeles fără a atinge pielea. Stratul de aderență are nevoie de 1 minut la lampa LED. Pentru a realiza extensia,
și unghia full în cazul nostru, voi folosi tipsul reutilizabil care are apexul la 50%, așa arată el. Îmi voi alege acum mărimea potrivită, am aici mărimea 3. Pentru a se potrivi, tipsul trebuie să se potrivească perfect dintr-un punct de creștere până în celălalt, fără ca atunci când îl aplic să pun eu presiune pe el. Deci el trebuie să intre perfect din prima. Pentru design vreau să realizez o trecere între mai multe culori, pentru care voi folosi gelul Milky White și îl voi amesteca cu mai multe nuanțe de culori. Două dintre ele vor fi din colecția aniversară. Cel albastru se numește Creativity, iar cel roz este Sweetest Girl. Voi folosi de asemenea și o nuanță de galben, acesta este Mango Juice. Pe plăcuța mea voi așeza cu un băț de portocal câteva bule de Milky White, pe care ulterior le voi combina cu oja semipermanentă Color. Pun din fiecare culoare câte o picătură. Nu vreau să folosesc foarte mult, am nevoie de niște culori pastelate, iar ojele semipermanente Cupio colorate sunt foarte pigmentate, așa că voi avea nevoie doar de o picătură. O bulă am lăsat-o cu Milky White simplu, iar pe celelalte le voi amesteca până când voi obține o culoare pastelată. Dacă doriți să obțineți o culoare mai intensă, bineînțeles, puteți să mai adăugați o picătură de gel color. Trecem și la roz. Avem grijă când amestecăm mișcările să fie scurte, să nu cumva să creăm bule de aer în gel, pe care mai apoi să le transferăm pe unghie. Ca un mic secret, atunci când vreți să mixați un gel builder cu o ojă semipermanentă color, aveți grijă să puneți mai puțin culoare decât cantitatea de gel folosită. Să nu cumva să treacă de jumătate din cantitatea de builder gel pe care ați folosit-o, pentru că apoi va deveni mult prea moale și nu se va putea lucra cu el pe unghie. Cu o pensulă voi lua puțin builder Milky White, simplu, nu din cele combinate cu culori, și îl voi aplica în zona cuticulei. În zona cuticulei, în tips, eu trebuie să am cantitatea cea mai mică de material, ca atunci când vin cu el pe unghie să nu cumva să îmi refuleze materialul în cuticulă. Ulterior, cum spuneam, vreau să fac un mix din mai multe culori în tipsul meu, așa că voi lua pe pensulă din fiecare culoare câte puțin. După care voi transfera acest mix în tipsul meu. Merg cu materialul până la primul T. Îl distribui într-o formă de oval. Am grijă să nu formez bule, iar dacă se formează, pentru că este posibil, mai ales pentru că noi lucrăm cu mai multe culori deodată, am grijă să le sparg. Dacă mai este nevoie, mai adaug culori. Am grijă ca tipsul să fie încărcat
cu cea mai mare cantitate de produs în zona de apex, adică undeva în zona aceasta. Întorc să verific dacă există bole. Am aici o mică bolă pe care o să o sparg. Folosesc capătul ascuțit de la bețișorul de portocal. Ce este foarte important atunci când lucrăm cu tipsurile reutilizabile, ca înainte de aplicarea pe deget să încărcăm foarte bine lateralele, astfel încât să nu avem probleme cu fisurile. Așa cum v-am obișnuit deja, avem un concurs pentru voi. Tot ce trebuie să faceți ca să vă înscrieți este să răspundeți într-un comentariu la întrebarea în ce zonă trebuie să avem grijă să încărcăm tipsul pentru a nu apărea fisuri, să te abonezi la canalul nostru de YouTube dacă nu ai făcut-o deja, să pornești notificările și vei putea câștiga un premiu surpriză. Câștigătoarea va fi anunțată printr-un comentariu la acest video peste o săptămână. Mult succes! Lampa pe care o folosesc este lampa 360 de grade pentru a putea fixa foarte bine tipsul. În momentul în care vom fixa tipsul, este foarte important ca lampa să fie aprinsă și să lucrăm sub ea, la o distanță mică de ea, venind cu tipsul în unghi de 45 de grade, după care îl fixăm astfel încât axul central al degetului să fie paralel cu laterala inferioară, astfel vom ști că unghia noastră va ieși dreaptă. După ce tipsul s-a fixat, continuăm polimerizarea într-o lampă obișnuită LED. Timpul de polimerizare este de 1 minut la lampa LED. După ce procesul de polimerizare s-a încheiat, vom îndepărta tipsul. Apăsăm ușor din vârful unghiei, după care răsucim și unghia este aproape gata. Pulverizez cleaner pentru a răci produsul și pentru a șterge stratul de dispersie de dedesubt. Și cum vă spuneam, faptul că am lăsat un pic din unghia naturală m-a ajutat ca la momentul în care am fixat tipsul să nu îmi refuleze material în hiponit. Cu o pilă voi pili mai întâi lateralele și excesul de gel care a refulat în lateral. Verific ca laterala mea inferioară să fie paralelă cu axul central al degetului. Voi da lungimea unghiei, pentru că este o formă ușor rotunjită, voi veni cu pila în unghi de 45 de grade. După care colțurile formate le voi rotunji. După ce am dat forma, în cazul în care avem exces de produs în zona cuticulei, vom lua un capăt de freză A020B cu care vom îndepărta excesul. La acest pas este foarte important ca freza să meargă doar pe materialul tehnic, nu și pe placa unghială. Pasul următor este să scobim sub unghial, folosim același cap de freză A020B. Turațiile trebuie să fie la maxim. Tragem bine de fal și pilim excesul. Desprăfuim foarte bine și nu ne mai rămâne decât să aplicăm finish.
Înainte de a aplica finish, putem să băfuim puțin suprafața unghiei cu un baby buffer. Și pentru voi, cele care ați rămas cu noi până la final, avem surpriză, un cod de reducere PRUNă10, valabil pe site-ul cupio.ro la toate produsele cu preț întreg. Spor la cumpărături! Finish-ul pe care îl voi folosi este Top Coat Glossy. Polimerizarea finală se va face timp de 2 minute la lampa LED. Ca pas final, voi hidrata cuticula cu uleiul bilioner. Asta a fost pentru lecția de astăzi, sper că v-a plăcut și vă aștept la următoarele 2 lecții.